O salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod de FNAF 1. Mi-am dat sonorul ca să aud în caz că vine vreun animatronic. Și hai să încercăm să terminăm noaptea a doua. N-am postat niciodată FNAF și am zis hai să postăm. Dacă murim, nu-i vina mea, vedeți că eu sunt bun la jocul ăsta. Am ajuns până la noapte 5 și m-am lăsat de acolo. Nu hai să ne uităm. Mă sună telefonul. Mami! Mami! Pușcă telefonul, mă, din nervi. Mami! Mine, mami, strângă telefonul ăsta. Taci, am în gură. Mă, bun. N-am văzut. Na, Golden Freddy nu, Golden Freddy nu. Dacă să ne apară, va trebui rapid să fac așa cu camera. Nu vă pe nimeni, bun. S-a mișcat și cam. Da, uite-o. Focul e aici. S-a mișcat Bonnie. Unde este? Poți să mișca Bonnie. Dar întrebarea următoare. Unde-i? Stai să mi-i pe coridorul. Nu e la coridor. Nu știu că nu e nici în camera 5. Unde e Bonnie? Nu știu. Mecioare nu. Băi, 1 noaptea până am... Cât e 5 ori de 10? Deci, acest episod o să durează 10 minute. Gândiți-vă cât de mult e asta. Și gândiți-vă unde poate fi... Da, e acolo, uite-l. Bă, n-am intrat în camera 3 să mă uit să văd dacă e acolo. Doamne, ce prost. Bă, Foxy încă nu se mișcă. Acolo e gagicarul, vedeți să nu vă spărați dacă venim. Îmi fac treaba de profesionistul lumii că așa cu nu. Tăceți din gură. Freddy, de ce se uită acum spre mine? Ok, nu sunt întreb. Nu parcă vezi că mi dai direct când apare Golden Freddy pe ecran. Opa, se pare că domnul Bonnie este la ușă. Da, mă vecini. Uite, s-a retras în camera 3. O mâncat iaș. Uite, e la ușă. Două noaptea. Cât aici la ușă. E riscantă treaba. Foxy, uite-te acolo. Nu e bun, uite la ușă. Ce-are, bă, de nu pleacă. Deci, ca să înțelegeți ceea ce bun. Uite-te acolo. Până la urmă o pleca Bonnie. Mamă, mai am încă 50% baterii și 2 noapte. De fapt, în viața reală, la baterie am 8-3. Dacă vă întrebați segmentul ăla așa, cica gândeți, nu mergeată. Să nu dați vina pe mine, bine?
Sau ba chiar nu, ba nu cred că durează chiar 10 minute. Că deja e 5 deja e 5 minute de videoclip și suntem... Nu, auziți cum... Nu stai, auziți cum face Cica, auziți. Mai zice ceva că nu-i prostă. Dar eu am o întreb... A, s-o retras ca prostul. Bă, așa. Bă, dar mi-e frică, bă. Ce mă fac? Că s-ar putea să nu se termine. Că eu mai am încă 36. Fă-te 4. Fă-te 4. Fă-te 4, mă, tu n-auzi. Fă-te 4. Nebunesc. Ce uite așa, mamă. Se uită urât. Ăsta nu atacă, așa are. E cicaci, ăsta e ce? Ăsta nu se mai uită spre mine. Și ca s-au retras. Direct în camera 1-2. Bucur. Și nu autopăcica. Mama, bă, băieți, este 4 noapte, nu știu de cât timp. Și abia aștept să facă 5. Fără tras bune, da, perfect. 5! 5 băieți, este 5 noaptea. Haideți că putem până la 6. Până la 6 trebuie să stăm. Eu zic băieți că o să rezistăm. Voi? Nu o să mai fac nimic. Mamă, mai am 9. Mai am 9, băieți. Ce mă fac acum? Mamă, băieți. Mamă, ce nașpa ai? Mamă. Cica. Uioto, ec. Cum se uită urâta la mine. Apa. Băieți, eu zic că câștigăm. Dacă am ajuns până aici, pot să termin. Pot, mă. Bă! Știu că pot. Am riscat atâta. Nu o să pierd. Nu o să pierd în veac. Nu pierd. Nu! Hai! Bat! Umre bateria. Yes! Holy fuck! Nu pot să cred! Am reușit să terminăm noaptea 2. Dacă vreți și continuarea cu noaptea a 3-a, scrieți în comentarii. Deja se mișcă ăștia la noaptea 3-a. Deci dacă vreți și continuarea cu noaptea 3-a, scrieți în comentarii și o să fac continuarea cu noaptea 3-a. Este prea amuzant. Trebuie să mai facem. Cam atât a fost acest episod. Vă pup, pa, pa.